Bună seara, eu sunt Cristi și alături de prietenul meu Ionuț am făcut acest videoclip. Hide and seek! Aoleu, Ionuț este cam nervos azi. Va trebui să fug pentru a mă apăra de el. După cum vedeți, eu n-am nimic în inventar. Uitați să fiți convinși. Au. Da, Ionuț este pe creative și are un arc. Bine, și multe altele. Probabil o sabie, habar n-am. Zi, Ionuțe, ce ai tu? Multe! Cum zice Ionuț. Așa. Trecem cu... Nu o să vin niciodată la tine, ca să știi. Peșteră. Frumos. Nu-i bine. Nu! Noroc că eu am. Au. O să doară. Te-am Nu. nimerit, fraier. Nu mai pot să ies de aici. Ce tâmpenie. Nu. Încetează. Stați să vedeți, Ionuț nu mă va nimeri, fiindcă stau aici. Nu. Nici acum. Hai, mai încearcă. Au. Bine, mă. Da, după cum vedeți, am avut niște probleme tehnice. Mi s-a oprit Minecraft-ul, deoarece n-am destulă memorie. Faci din gură. Dacă v-aș zice câtă memorie am, vi s-ar părea mult. Dar acest joc necesită multă memorie. Da, taci. Da, Ion e iarăși nervos. Acum dăm cu mitraliera. Adică? Ce-mi place partea asta. Aici vine partea ușoară, deoarece el nu mă poate nimeri prea bine cu bulgării. Sau poate. Da, oricum, bulgării nu iau multă viață, așa că... Stați. Da, l-am convins pe Ion să ia arcul. Ia să... Nea, Cristi. Oh. Te nimeresc cu like. Auci. Auzi? Să nu folosești comenzile de teleportare. Ups. Prea târziu. Ia trecem acolo. Aoleu. Acum începe partea urâtă. Bine, că am și o sabie la mine. Hai, caramba! Hai, poate mă prins, fraiere. Fraiere. Au. A aplicat sabia. Oh, Nu! Nu copac. Te-am păcălit. ia-ți mă, fraier. Wow! Să te văd. Ce mi-aș dori să meargă mai bine? Și eu mi-aș dori să fac. Unde ești? Undeva. Au! N-am observat. Nu! Runda a doua! Cum a zis Ion, runda a doua. Runda a doua, Ion e deja în spate, la tot. Uite ce bine se mișcă, Ion. Și eu mă mișc la fel de bine. Mă rog. Vine Ion! Marș!
Aoleu. Intri în subterană? De-abia acum începe distracția. Nu-i frumos. Ia, hai să te văd, poate mă găsești. Acum ai hide and seek. Numai că Ionia are o armă secretă. Da, arma care merge cam greu. Nimă frere, mă. Oh! Mai încet. Se pare că lucrurile s-au liniștit. Pariu că deodată o să iasă Ion în fața mea și o să mă sniperească. Au! Sniperite, am din față. Ce mă sperie Unde Ion. ești? Șmecherat. Am tras pe lângă. Ha, ha, ha. Hai, mai trage mult așa și o să câștig. Eu nu pot câștiga. Da, mă rog. Doar Ionia câștigă acelea. E bine, se înțelege. Dacă ești pe creative și ai toate itemele la dispoziție versus unul care n-are nimic și e pe survival, este clar cine câștigă. Apă. Vrei să-i treci? Nu e apă. De-abia aștept să ajung la mare, să mă ascund în mare. Eu Nu, trag înăcoa cu tine și în mare. da, Mamă, știu. ce te-am nimerit în la nimereală. Ai avut mult bulan, mai. Aoleu. Sunt la muche de cuțit. Auci. Dureros. Da. Unde-i dispărut? Trage înapoi. Nu! Fix ce nu vreau să se întâmple. Ah, ce noroc. Am lag și de-aia merge așa. Ambii avem lag, Ionuț. Nu e singur. După experiența de mai devreme, nu mai intru în peșteri. Niciodată nu poți ști ce este în acea peșteră. Ion e... Oh, aveam viața plină. Hai că până mă nimerești tu... Ai zis ceva? Da, am zis. Aici era. Bun, să vedem cum te descurci în zăpadă. Un element meu. Mini. Bine, de fapt n-are ne-a face nimic cu zăpada, ci cu copacii. Ei fiind mai deși, o să-l încurce pe Ionuț. Ce-mi place că am ajuns aici. Unde e? Unde e? Nu văd. Papa, Ionie. Se vadă în junglă. Ce? Ce baie în ea? Bine că ești sub apă. Mai greu de nimerit sub apă, ca să știi și tu. Mai greu de nimerit sub apă. Ca să știi și tu. Ieși afară. Ești acasă? Ești acasă, javră. Javră, ești tu. Îl iau și pe apă. Unde ești, mă? Mâncă-te, mama. Fentele funcționează mai bine în apă decât pe uscat. Aoleu. Vezi, mă, că te nimerești în apă. Poate încerci și tu să tragi mai spre mine, nu peste. Taci! Hai, sari în apă să-i dau două.
deci aici ești țigane. Au. Nu, am rămas fără... Nu. Și că Prince Craft s-a necat încercând să scape de Ionuțilac. Ce tare ăsta recunoaște. Da. Cristi, nu mișca. De ce? Pare rău, nu mă ascult inamicul. Oricum o să se teleporteze la mine. Ce? Unde a dispărut? Ce? Așa de repede? Am avut lag. Clar. Dacă mai lăsa și tu să plec să fie mai interesant videoclipul, Cară-te! o să mă car. Așteaptă, așa. Bun. O țigane. Las-o și tu mai încet, că nu suntem la piață. Până aici ți-a fost. Nu o să mai pot să mă nimerești. Asta înseamnă să știi să fentezi. Da. Mama. Oh. Nu din nou. Yeah! Nu, m-a prins. Nu mă pot mișca. Au. Ce mi-ai făcut? Cade încheiere. Oh. Noapte bună, Cristi. Noapte bună. Ei, cam atât pentru azi. Dacă v-a plăcut, dați un like și dați și un share pe Facebook să râdă și ceilalți. Ei, pa! Stai așa. Ce? Mereu îmi place asta. Îmi place să torturez. Dacă ai folosit și tu arcul. Taci din gură! Deci doar eu spun. Heil Hitler! Hai, Hitler! Hai! Cu nazismul înainte, Ionuțe. Ce? Taci! Peșteră. Taci cu naziștii, hai! Tot nu-ți amintești ce ai pățit ca prima oară. Când prima oară? Aici ești. Tu mai filmezi? Da. Mânca-te-a draci! Sunt încolțit. Hai, omoară-mă pentru sfârșit. Hai, Acum! Cam atât pentru azi. Pa!